Ok, bro. Ok, bro. Efectiv nu trebuie să fie așa. Oh my! Holy! Holy! Ok. Sunteți toți morți. Oh my! Oh my god! Trebuie și eu să mă joc cu Mace-ul. N-am ce să fac. Oh my! Și ăștia au spieruri! Oh my! No way! Și... efectiv toți oamenii s-au transformat în... What? What? Toți oamenii s-au transformat în... aia care mă impresionează. What? Oh my! Oh! No, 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 no. Frick. Boom. Holy. Holy, bro. Poate încă pot să mai... Oh! Nu cred că mai pot să mai fac nimic. Oh, mai! Câți oameni sunt ăștia? Deci ăștia, like, 100 de oameni? Oh, mai! Mă uit pe leaderboard. Ce? Oh, mai! Oh, mai! What the? Ce se întâmplă? Ce se întâmplă, bro? Trebuie să mă bag cu atâția oameni și eu care singur. Asta nici nu fac. Alright. Dar, efectiv, nu cred că pot să fac așa. Ok, bro, deci, efectiv, oh my god! Efectiv, asta nu știu. Și toți au Mace-uri și, like... este efectiv. Like, bă. Dar trebuie să facem așa ceva. Adică, eu zic că, like, nu trebuie să batem, dar nici, like...
efectiv, asta nu mai e echipă. Asta e direct, like, cea mai rea chestie. Încerc să vă spun că, like, ce vă spune liderul vostru, care o fi, e efectiv totul rău. Nu-l credeți, bro. Efectiv vă spune de rău, bro. Efectiv vă spune de rău. Adică, uitați, pot să vă omor pe toți chiar acum. Brushable Nebula, te rog. Stop. Putem să, like, plecăm toți acasă cu, like, la bazele noastre, cu viață și cu libertate și cu freaking, nu știu, bro. Efectiv putem să ne mai bucurăm de viață. Toți. În primul rând, de ce nu mă vreți în serverul ăsta? I mean, ce fac așa de rău? Brushable Nebula, te rog stop. Te rog stop. Uite, bro. Ai un skin frumos, un blob, ca și mine. Efectiv, nu trebuie să freaking ne batem. Dacă poți să mă auzi, să mă înțelegi. I mean, sper că, like, dacă mor astăzi, pur și simplu, țineți în minte că, like, toți oamenii voștri care au murit meritau o, like, a doua șansă pe serverul ăsta să se bată. Să se bată, să se, like, joace, da? Că toți aici ne jucăm de fun. I mean, niciunul nu vrem ca să, like, murim pe server și, like, se întâmplă chestia. Cred că toți înțelegeți asta și toți o să înțelegeți toate chestiile astea. I mean, uite, Brushable Nebula, ești cel mai bun prieten al meu. Chiar nu trebuie să, like, știi, să ne batem, să toate astea. I mean, știi? Chiar nu, știi? Chiar nu. Ce? Ce? Și uite așa, chestplate-ul meu, care l-aveam din prima zi de când mă joc pe serverul ăsta, a fost spart. Chiar de cel mai bun prieten al meu. Cred că o să vă las aici.